Bună tuturor! Astăzi fac un videoclip în care o să vă prezint toată colecția de bone. Și astea două pe care am pe două pilde. Avem astea cu doi bone, să vi arăt. Sunt cei mai noi de acum, deci mi-am luat. Fluttershy, da. N-are cutie marcul ei, adică semnul și coada, stocai, da, e verde. Și ea la fel. Deci cred că sunt pone random să ce vedem. Asta, de data asta are cutie marcul ei, da, coada și părul și corpul sunt diferite. Twilight, de la Bongulițe. Și mai venit cu încă una cu ea. Deci asta. Perfect Pie și Twilight, așa o cheamă pe ea. Bine. Rarity, care n-am găsit altă știe. Rainbow Dash. Să cam știu scoada și am pierdut oribile și o să-mi iau alta. Prințesa Luna, care am lipit și pe niște pilde. Mâneze dacă vă plac. Și pe Miss Cherry, care la fel am lipit câteva pilde. Bine. Și un pony de cristal. Bine. Fluttershy, care am pierdut. De fapt, acum e Fluttershy, nu contează care asta și cât mă găsesc, dar contează că are corpul și părul ca Fluttershy, de coadă și asta mică. Și Pinkie Pie. Bine, o să mi le iau toate, da. Bine, deci asta costă 5 lei. Cu bone și cu alții pilde. Deci unde ăsta are una țipilde, are o de-asta cu alții pilde. Și dacă mai vă luați încă unul, are de fel niște țipilde și încă unul de culoare diferită. Pa, pa! Sper că v-a plăcut. Sunt Prințesa Luna. Și aș vrea să îmi dați share, like, coment dacă v-a plăcut colecția mea sau ce pone v-a plăcut.